Salut și bine v-am găsit la o nouă analiză, numele meu este Alex și astăzi facem o analiză pe Ethereum și pe Dogecoin. Suntem pe chartul de la Ethereum și am tras niște nivele de suport. Mergem și cu fibul să prindem toată mișcarea aceasta. Vedem clar cum prețul încearcă să spargă, să facă un nou all-time high. Targetul pentru acel all-time high ar fi în această căsuță, chiar la nivelul de 10.000, fix între aceste două nivele, între 1.6 și 2.6, aproximativ $10.000. Deci avem două confluențe, FIB targetul care este între aceste două nivele și nivel psihologic, pentru că este un preț psihologic $10.000. La $10.000 100% iei profituri dacă ești investit în Ethereum, pentru că cum v-am spus, nivel psihologic clar la 10.000, un număr așa rotund și frumos divizibil, iei profituri. Ne aflăm într-un range, Ethereum este într-un range de foarte mult timp, deci este din 2020, 5 ani în acest range, foarte, foarte mult. Ethereum se află din 2022 în acest range, formează un triunghi, dar prețul a stagnat foarte mult, foarte multe glume pe seama Ethereum-ului că este un stablecoin, dar da, pregătește o mișcare mare pentru că am stat foarte mult în acest range și se formează un triunghi care urmează să fie spart. Am avut pe monthly o deschidere foarte, foarte bună în mai din cauza rezultatelor Fed, care nu a redus, Jerome Powell nu a redus rata dobânzii și ușor pozitiv acest scenariu și de aceea s-au băgat bani în cripto. Avem acest gap bearish, iar scenariul bullish în care eu cred că o să se spargă acest range este dacă prețul pe monthly închide deasupra acestui gap. Dacă închide deasupra acestui gap, sunt șanse mult mai mari să trecem peste acest range, să spargem triunghiul. Dar rămâne de văzut, se apropie vara. De obicei vara nu este așa. De obicei vara nu este volatilitate pe piețele financiare, nici pe piața cripto. Știu că o vară a fost chiar când am făcut eu 18 ani, nu mai știu exact, 2022, cred că atunci a fost, da, 2022, se vedeți pe grafic, a fost puțin vara, a fost verde, s-a mișcat destul de bine și era volum. Să vedem dacă vara asta se repetă scenariul de acum 3 ani. Scenariul negativ ar fi să nu avem închidere deasupra acestui nivel, să avem reject de sus și să plecăm mai târziu către spargerea acestui range, să ne întoarcem în suportul de jos al acestui range. N-ar fi rău, doar că destul de frustrant, ținând cont că din 2022 tot aștepți un break și tot investești bani, dar de asta investitul este pe termen lung și nu pe termen scurt. Dar eu tind mai mult spre scenariul pozitiv. Eu cred că ni s-a ajuns la cât am așteptat și o să avem acest break. Haideți să ne mutăm pe Dogecoin, dar să alegem un grafic mai curat. Mergem pe acesta. Avem aici un suport și un grafic foarte curat. Se vede volumul. Ultimele luni ce volum mare am avut. La fel, același scenariu ca Ethereum, un range. De data asta din același an, teoretic 2021, poate un pic mai devreme, dar un range parcă mai frumos aici pe Dogecoin. Nu este chartul full, deci nu este cel din 2014, să vedeți tot trecutul său, doar că avem un gap aici jos din care prețul a avut o reacție bună. Am avut în aprilie reacție frumoasă, iar maiul, cum am spus, s-a deschis pozitiv din cauza știrilor de la Fed. Range-ul este foarte, foarte frumos. Ne aflăm într-un range foarte frumos. Problema cu Dogecoin-ul este că sistemul lor este inflaționist, adică, sau inflaționar, nu știu cum se spune corect, mă corectați dacă am vorbit greșit. Ideea e că se adaugă 4 miliarde de tokene la Dogecoin în fiecare an.
Iar la fostul all-time high, nu știu exact câte tokene erau, doar că acum sunt 145 de miliarde. Deci dacă ajungem la 100 de miliarde market cap, am fi la 0,69 cu prețul de cenți. Iar ca să ajungem la $1 este mai greu de data asta decât a fost în trecut. Deci în trecut, dacă la 0,69 a fost 100 și ceva, deci pe acolo 105, probabil 105 miliarde market cap a fost în trecut la fostul all-time high. Eu zic că nu o să mergem, nu o să ajungem la $1, sau dacă e să ajungem o să fim aproape să-l atingem, dar nu-l atingem, adică nu știu, 0,90, 0,95, undeva pe acolo. Ar fi frumos și $1, dar Dogecoin are potențial și de mai bine, doar că trebuie să fie implementat în ceva, pentru că el este recunoscut că e un meme coin, pentru că știți și voi meme-ul cu acel câine, dar, cum am spus, tot se inflaționează această monedă și tinde să devină cât mai stabilă, deci poate o să-l vedem, nu știu, ca formă de plată pe undeva și atunci o să se aprecieze mai mult. Vedem dacă se apreciază prețul, putem ajunge cu Doge și la $2 și $5, ideea e să fie folosit și să aibă o bază solidă. Momentan este decât un meme coin și ceea ce speră, nu știu, această comunitate de cripto este să ajungă la $1 mai mult din cauza anului trecut. Foarte mulți oameni au investit la top și își doreau să ajungă la $1 Doge și n-a ajuns. Cum am spus, FIB-ul pus acolo, targetul în mod normal 1.14, doar că avem număr psihologic la $1 și fostul all-time high, deci la acel gap chenar, cum vreți să-l numiți, este o zonă de luat profituri. Eu probabil o să iau 0.69, 0.72 cât e all-time high-ul acolo. Ideea să ajungem la jumatea gap-ului 0.90, poate și $1, iar după să cădem în suportul de jos și să plecăm spre ceva mai serios în viitor. Asta nu înseamnă 2027 cât arată acolo pe grafic, nu se știe anul, pentru că nu poți să dai predict la ani și la timp în piețele financiare, doar că e o proiecție pe viitor, dacă va rămâne, nu știu, Doge-ul ceva serios, dacă va rămâne, dacă va deveni Doge-ul ceva serios. Acestea au fost cele două analize din acest video. Vreau să vă aud părerea în comentarii. Vreau să spun că nu este un sfat financiar ce ați văzut aici. Se poate întâmpla efectiv orice. Mă bazez puțin pe analiza tehnică și pe ce s-a întâmplat în trecut, dar asta nu este o măsură să investești, pentru că nu te poți baza în trading pe trecut. Mereu este un moment unic în piețele financiare. Dacă ți-a plăcut video și îl consideri bun, dă-i un share unui prieten, lasă un like și până data viitoare, numai bine. Pa, pa!